Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Este 1 decembrie 2024. La mulți ani România, la mulți ani tuturor românilor. Timpul trece repede și iată, deja am intrat în prima lună de iarnă. Astăzi este 1 decembrie și la noi este soare și frumos. Ne bucurăm de această vreme frumoasă și ne facem planuri pentru sezonul următor. Dar în această perioadă avem totuși câteva lucrări de efectuat, dacă nu am reușit să le efectuăm toamna trecută sau pur și simplu acum a venit timpul să le efectuăm. Astăzi vom vorbi despre aceste lucrări, așadar astăzi avem calendarul grădinarului pentru luna decembrie. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Și începem cu livadă. Ce facem în livadă în această perioadă? După ce vor cădea toate frunzele, putem efectua tăieri la pomi. Cel mai bine în această perioadă să efectuăm tăieri la culturi sămânțoase, adică la meri, peri, gutui. Pentru că culturile sâmburoase, adică vișini, cireși, pruni, pierseci și așa mai departe, aceste culturi sunt un pic mai sensibile la frig. De aceea, culturile sâmburoase se recomandă a fi tăiate în perioada februarie-martie, iar culturile sămânțoase se pot tăia și în această perioadă. De asemenea, în această perioadă putem planta pomi fructiferi. Pomii fructiferi se pot planta atât toamnă-iarnă cât și primăvară de vreme, până când pomii vor intra în vegetație. Când se pot planta pomii în această perioadă? Pomii se pot planta până în momentul în care va îngheța pământul. Așa că dacă acum sau chiar până la sfârșitul lunii decembrie solul nu este înghețat, putem planta pomii. De ce este recomandat să plantăm pomii mai degrabă toamnă-iarnă decât primăvară? Pentru că în această perioadă pământul va fi mult mai umed, pomii se vor înrădăcina mult mai ușor și din anul următor ei deja vor intra în vegetație, vor crește și nu vor fi niciun fel de probleme. Iar dacă plantăm pomii noștri primăvară de vreme, atunci trebuie să-i udăm mai des, mai ales în primul an, ca ei să se înrădăcineze bine și să se aclimatizeze, să se obișnuiască cu noul lor loc mult mai repede. De asemenea, în această perioadă putem planta arbuși fructiferi și arbuși decorativi. Așa că dacă nu ați reușit până acum să-i plantați, puteți să-i plantați în această perioadă. Regula este aceeași ca și la pomi. Arbuștii fructiferi și arbuștii decorativi se pot planta până când va îngheța solul. Nu se recomandă săpatul pământului în jurul pomilor, pentru că unele culturi, de exemplu merii, au sistemul radicular superficial și atunci când săpăm pământul în jurul pomului, putem să rănim rădăcinile acestuia. Dacă rănile sunt ușoare, pomul se poate îmbolnăvi, iar dacă rănile sunt grave, pomul chiar poate pieri. Așa că în loc să săpăm pământul în jurul pomilor, mai bine să mulțim pomii noștri cu frunze, paie, fân, rumeguș, compost și alte materiale organice. Mulciul, acoperind solul, îl va proteja de vânt și de eroziuni, iar râmele și microorganismele vor transforma aceste resturi vegetale în compost. Așa că, ca rezultat, pomul va avea și hrană după ce aceste materiale organice se vor descompune. Ce facem în grădină cu flori? În această perioadă trebuie să ne pregătim trandafirii pentru iernare. Asta înseamnă că trebuie să îi scurtăm la 40-50 cm de la sol, restul se taie, de asemenea se elimină toate crengile uscate, rupte și așa mai departe, trebuie să fim foarte atenți și apoi trandafirii se mușuroiesc. Pentru asta putem folosi pământ simplu din grădină, compost și alte resturi vegetale, adică frunze, fân, paie și așa mai departe. Care este rolul acestei proceduri? Rolul acestei proceduri este de a proteja acei muguri care se află la baza trandafirilor și din care în anul următor vor ieși lăstari tineri. Așa că, ca să nu înghețe acești muguri, trebuie să îi acoperim cu materiale vegetale pe care le avem la îndemână. Sau dacă nu avem niciun fel de materiale vegetale, putem să să-i acoperim pur și simplu cu pământ din grădină. De asemenea, în această perioadă putem planta trandafiri, putem planta alte plante care sunt perene. Este aceeași regulă ca și la pomi. Aceste plante se plantează până când solul va îngheța. Așa că nu este nicio problemă dacă doriți să plantați
plante decorative și nu ați reușit până acum, acum este o perioadă foarte bună pentru această procedură. Dacă mai aveți flori anuale care deja s-au uscat, care au fost afectate de frig, acestea trebuie eliminate și nu le aruncați, ci le puneți pe compost sau le folosiți pe post de mulci pe straturile dumneavoastră cu legume. Dacă nu ați reușit să plantați bulbi de lalele, narcise, zambile, puteți să îi plantați în această perioadă. Nu este nicio problemă, nu este târziu, urmăriți prognoza meteo. Dacă solul nu va îngheța în următoarele 2-3 săptămâni, puteți planta orice bulbi de flori doriți dumneavoastră. Acum mă refer la acei bulbi care se plantează toamna și plantele vor înflori primăvară și sigur că veți avea o înflorire abundentă în primăvara anului viitor. Așa că nu vă fie frică, puteți să plantați bulbi de flori în această perioadă. Ce facem în grădină cu legume? În grădină cu legume avem de lucru. Dacă nu am reușit să mulțim toate straturile noastre până acum, putem să o facem, mai ales că acum în această perioadă avem foarte multe frunze. Așa că dacă dumneavoastră aveți frunze în această perioadă, nu le aruncați și nu le dați foc. Puteți să vă mulciți toate straturile dumneavoastră cu aceste frunze, inclusiv dacă aveți frunze de nuc. Am materiale video dedicate acestui subiect, cum putem să folosim frunze de nuc. Vă las linkul în descriere, puteți să vă uitați mai târziu. Pentru că frunzele de nuc, la fel ca și toate celelalte frunze, sunt foarte bune pentru grădinile noastre. Frunzele de nuc nu sunt toxice, nu sunt otrăvitoare și nu dăunează plantelor noastre, așa că folosiți-le cu încredere. De asemenea, ce putem planta în această perioadă? În această perioadă putem planta ceapă sau usturoi de toamnă. Dacă nu ați reușit să plantați aceste două culturi, puteți să le plantați în această perioadă. Important este ca solul să nu fie înghețat și, de asemenea, în următoarele 2-3 săptămâni, solul să nu înghețe. Așa că consultați prognoza meteo și dacă la dumneavoastră în zonă nu se așteaptă temperaturi scăzute permanente, acum mă refer la temperaturi minus 5, minus 10 grade, atât ziua cât și noaptea, atunci puteți să plantați ceapă sau usturoi chiar în această perioadă. Anul trecut am plantat usturoi în data de 27 decembrie, așa că nu vă fie frică, plantați aceste culturi liniștiți dacă vă permite vremea. Mulți grădinari mi-au scris în această perioadă și m-au întrebat dacă mai pot semăna siderate. În mod normal, este târziu să mai semănăm siderate în această perioadă, pentru că chiar dacă ele vor răsări, vor avea timp să răsară și să crească puțin, nu știm cu siguranță dacă peste 2-3 săptămâni nu va ninge sau nu va fi ger și ele nu vor îngheța de mici. Asta este important. Dacă sideratele au reușit să crească până la 20-25 de centimetri și apoi ele îngheață sau vine zăpadă și le acoperă, este foarte bine. Dar dacă sideratele sunt foarte mici și apoi îngheață sau vine zăpadă și le acoperă și ele nu mai cresc în astfel de condiții, mai bine lăsați semănatul sideratelor pentru primăvara anului viitor. Și atunci, cu siguranță, sideratele dumneavoastră își vor face treabă de siderate și vor avea grijă de solul dumneavoastră. Dacă doriți să semănați neapărat siderate, puteți să faceți un experiment. Nu este interzis niciodată să facem și experimente, doar că nimeni nu vă garantează că sideratele semănate în această perioadă vor ajunge la acea înălțime de care este nevoie. Așadar, dragi prieteni, ultima 100 de metri pentru încheierea sezonului 2024, mulțim toate straturile, facem rost de frunze, fân, paie, tot ce avem la îndemână, avem grijă de plantele noastre perene, acele plante care trebuie tăiate se taie în această perioadă, este ok, este perioadă benefică pentru astfel de lucrări. Pomii de asemenea se pot tăia în această perioadă. Plantele anuale, dacă au mai rămas la dumneavoastră în grădină și deja au fost afectate de frig, ele se scot din grădină, sigur că trebuie eliminate. Plantele anuale care sunt verzi, care sunt rezistente la frig, iată eu aici am salată iceberg, ea a rezistat și la ger, la noi a și nins, până acum o singură dată a nins, dar totuși a fost și zăpadă, zăpadă s-a topit și iată salata a rămas intactă și crește în continuare. Sigur că dacă avem acele culturi care rezistă la frig, ele mai pot rămâne.
Așadar, dragi prieteni, acesta este calendarul lunii decembrie. Dacă dumneavoastră mai efectuați și alte lucrări, vă aștept în comentarii ca de obicei. Dacă aveți întrebări sau sugestii, iarăși vă aștept în comentarii. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!